Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou episod dintr-un... Haideți să vedem împreună cu varul meu care se uită pe TikTok. Nu stă de mic. Mai spune o dată. Ce fac? Mai spune o dată, bre. Ce? Lasă-mă. Să fiu Edi și domnul Ianis. Haide mă, bă, dai și culmea, mă. E bună! Da? Domnul Ianis, Da, tu nu filmezi. care este Abă, filmezi. prietenul lui Eric. Abă, filmezi. Da, mă, prietenul Eric, sigur, dar al tău, De dar fapt Eric este nu. fratele lui. Uitați cum o să meargă de fapt numai mașina asta. Aceasta treze la numai că e leneșă rău. Uite asta. Asta, trafic nou. Ia să vedeți. Deci ăsta e cu mod. Ia să vedeți cât îi dă. Și bum. Bum. De obicei... Au. Doamne ferește-mă. Tot ce pot spune este că acest copil nu are deloc educat. Ia vină puțin Iani să vezi ceva. Stai și bine. Ia uite. Ia uite mă, Dani, mă. Ia uite. Foarte dezavantajat pentru că mama lui nu este deloc serioasă și responsabilă, arătându-i față de această vârstă pe o aplicație care este plină de oameni dubioși și nu știe nici măcar cum să-ți apere identitatea, având în vedere câți hacker există în ziua de astăzi și pot să-ți folosească fața în foarte multe moduri. Cel puțin să-mi arăt fața și numele mai ales să-mi îl spun sau locația niciodată. Nu să răspund pe o aplicație publică, deoarece cine știe ce hoți pot ajunge la tine acasă. Mai ales numărul de like-uri este destul de impresionant având în vedere că este o mare prostie. Așa. Ia uite. Ia uite acum. Bun. 300. Eu știu să mă joc Brawl Stars, fratele meu. Jonule. Nu știi, să fizăși. De mai tare. Mamă, deci mi-a băgat aia de a zis că mă țeapă pe creier. Asta e. Asta e că... Mama! Nu am o idee la chestia asta. Numai 7. Dăm așa. Și dă-i. Deci, Jonule. Și vă recomand să jucați acest joc. Nu este o promovare, doar că pur și simplu îmi place acest joc. Așa. Și dacă vreți să vi-l luați, am făcut acum vreo câțiva ani un videoclip cu Happy Mod. Ce nu știu. Așa. Vreau să ajung de acolo. Așa, bun. Îi dăm.
Domnișoară, domnișoară, la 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 la. I'm flying. Oh my god. Discarii sunt super car. Oh. Și oameni buni, am prins 500 cu o mașină. Normal. Și a plecat domne Ionis? Da, deci domnul Ianis a plecat. Hai, Ianis! Hai, Ionis. Pașii puțini, să-ți mai tăvăl. Doamna bună. Așteptați puțin. De fapt, nu. Nu, mi s-a părut. O să zbor. I am flying. Ah! Mașina asta este cam praf. Și ca să știți, se numește Driving Simulator bla bla bla. Ne jucăm Brookhaven. Nu? Vrei să te strângem într-un Lasă-mă, Edi, că acum mă joc Car Parking. De fapt nu e Car Parking, dar că vă recomand și acel joc. Și că în curând se va face un update, nu face live pe YouTube. Soaltă the spiral, looking for you and the trick in the marker. Ok. Am ajuns la benzinărie. Am pus nu plătesc banii. Când fugi de poliție. Când nu fugi de poliție. Când te duci spre poliție. Când te duci spre poliție. Ajutor, oameni buni, dați like. Ajutor, abonați-vă pentru că vrea să mă omoare. Help me. Dani, exact pentru că faci gesturi de asta nu primești like-uri. Ce? Ce gesturi? Astea, ajutați-mă, așa, nu știu ce, nu știu ce. Păi da, pentru că tu mă faci să le fac. Ba nu, le faci și în celălalt video fără să te facem mai. Ba nu. De unde știi? Pentru că m-am uitat la video tale. Nu văd altceva și când ești gata, mă anunți, ca să... Da. Ok. Se pare The că... Crusher! Nu, te rog. Dar nu o să mă joc cu tine, ca să știe. The Crusher! I'm flying! Când te duci spre poliție. Policeman, police. Mare, încă mi-ar. Bă, mi s-a băguit o roată și sunt... Mamă. Ok, oameni buni. Dar nu corect este.
full, doamne, dar mai e în parcurul ăsta. Frumos dincolo în sat, pentru că după voi trebuie să scuturi, știi cum? Hai, dincolo în sat, repede. Așa, am revenit. Trebuie să mă uit din cameră. Că de ne jucăm de acolo. Nu. Dar nu e de la planul. Da, știu. Și ca să știți, când filmez acest videoclip este weekend, este sâmbătă. Ora 8. Și uitați cum merg pe off-road cu o mașină sport. Hai, zonule. Îmi place cum fac drifturi.